Oameni buni, am revenit, o invitată care face toți banii, Georgeta, invitata mea specială, iată-o, o vedeți, nu, acum o vedeți în imagine, doamna Zărvescu. Am vorbit, Teddy Mureșan, producătorul emisiunii, cu domnul Nedelcu, nu vrea să intre în direct, cel care reprezintă interesele pensionarilor în negocierile pentru stabilirea lucrurilor serioase cu guvernul, nu vrea, a spus că e bolnav domnul Nedelcu, deci l-am sunat. Oameni buni, partea a doua, așa cum v-am informat, o lăsăm un pic cu pensiile mai moale. Vă promit că Georgeta va mai fi invitată a emisiunii mele. Acum o să meargă un pic, are niște treburi pe la țară, pe la ea, pe Nolt. Dar când vine în București, la Fiesa, o să vină aici, la voi, nu la mine, să stea de vorbă, pentru că, repet, asemenea persoane fabuloase, asemenea analiști de calibru, nu mă mai da pe mine, bă, regizorule, că mă știe lumea. Pe Georgeta Noș, așa mă, să-ți trăiască ție, te rog frumos. Întrebare, Georgeta. O să-l sunăm pe Dragoș Frumosu, președintele sindicatului din alimentație, cu ăștia, cu produsele alimentare, care a spus că sunt mari șanse ca până la Crăciun pâinea să se scumpească între 15 și 20%. Da. Cum vezi tu, ca bunică, ca mamă, ca femeie, ca gospodină, scumpirea pâinii în România? Atenție! O țară în care laptele s-a scumpit, deși în Europa se ieftinește. Păi, tocmai de asta. Deci hai nivelul, că te bag în teme pe care nu le știi. Nivelul de cumpărare al pensionarilor va scădea. Domnul Barbu, eu mănânc o pâine românească, intermediară. Când s-a redus TVA-ul, acea pâine era 2 lei. Știți cât e acum cu TVA-ul redus 9%? E 4 lei, domnul Barbu. Uitați și dumneavoastră. Deci, pensionarii așa ar trebui să facă calculul. Cum era atunci, cum este acum? Și la fel, toate produsele, dacă cresc, păi am auzit pe doamna ministru că a zis că poate sunt ani când nu este inflație și nu se dă la pensie. Nu, domnul Barbu, am studiat legile pensiilor din toate țările din UE. În fiecare țară se dau indexări la pensii, ținând cont de indicele prețurilor de consum. Din contră, în alte țări se dă de 2 ori pe an și un supliment la pensionari. Că aici chiar vreau, domnul Barbu, sunt de acord, Constituția trebuie să acorde celor care au pensie de nu pot să trăiască un supliment și de Paști și de Crăciun. Dar acesta să fie prevăzut clar într-o lege, să se dea sub un anumit nivel. Se face asta în alte țări? Că știți ce fac? Da, în alte țări, în multe țări se face lucrul ăsta. Se dă primăvara și toamna un supliment la pensie. Să știți, se dă un supliment la pensie, la cei cu pensii mici, și lucrul ăsta vreau să se întâmple și în România. Știți de ce vreau să se întâmple, domnul Barbu? Că există primării în țară, m-am interesat, care dau niște bonuri valorice de Paști și de Crăciun. Și știți ce zic pensionarii? Mi-a dat primarul. Păi n-a dat primarul de la el, domnul Barbu. Primarul a dat din impozite și taxe care le-a plătit pensionarul respectiv. Și vedeți, de asta oamenii pensionarii se lasă amăgiți. Și ce mi-a dat pensionarul, milionul, nu mi l-a dat pensionarul. L-a dat tot în taxele și din impozitele care le-ați plătit dumneavoastră, stimați pensionari. Și sunt de acord în legea pensiilor, că zicea de a 13-a pensie, să se introducă. Să se dea de Paști și de Crăciun la cei cu pensii mici o sumă, ca fiecare să aibă cât de cât o masă îmbelșugată. Opriți voi scrisul, dacă îi dați drumul, cum vreți să-l citească, vă opriți-l un pic. Deci, dă-l de la început. Oameni buni, prețul pâinii în România, conform informațiilor pe care le avem, de la domnul Frumosu, transmise prin Mediafax, a dat un interviu acolo, este, informațiile sunt așa. Prețul pâinii în România este un preț ireal, imediat o să vedeți și textul, este mult sub valoarea lui reală. Un kilogram de pâine, citiți și dumneavoastră, un kilogram de pâine costă undeva la 3 lei până la 3,5 lei, iar pe raft poate ajunge până la 6-7 lei. Dragoș Frumosu anunță, voi citiți și eu vă povestesc mai pe scurt, anunță că e posibil ca pâinea să se scumpească din motive obiective cu până la 20% până la Revelion. Asta ar fi o tragedie din punctul meu de vedere, dar o să văd ce zice Georgeta și la telefon o să-l avem imediat pe Costel Caraș, unul dintre liderii fermierilor din România, crescătorilor de taurine. De ce? Pentru că semnalul de alarmă vine tot de la Dragoș Frumosu și vreau să verific, pentru că sursa mea credibilă e și Dragoș Frumosu, e și nu e, dar este în primul rând Costel Caraș. Costel Caraș, ascultă-mă, Costele, salut! Salut! Frumosu zice așa, Dragoș, că în Europa, în multe țări, laptele s-a ieftinit cu până la 10-12%, în timp ce în România laptele și pe care de consecință produsele din lapte au crescut cu 8%. E adevărat? Da. Păi, și de ce? Păi, este adevărat, pentru că sunt mai multe cauze care au dus la creșterea prețului.
la materia primă lapte pe care o facem noi în ferme, dar pe tot lanțul de procesare, de preluare, de procesare. Eu un singur exemplu vreau să dau ca să se înțeleagă foarte clar. Dacă în anii 2000, 1995-2000, cu un litru de lapte cumpăram un litru de motorină, astăzi din fermă trebuie să vând 4 litri de lapte ca să pot să cumpăr un litru de motorină, iar motorina consumată în fermă a crescut față de anii 2000 pentru că s-a mecanizat majoritatea fermelor. Asta este numai un exemplu, dar pe tot având în vedere creșterea salariilor, având în vedere creșterea unor bunuri pe care noi le cumpărăm în fermă, sigur că am fost nevoiți să creștem prețul la lapte la livrare către procesare, iar procesarea la rândul ei, fabrica de procesare, consumă și ea energie, energia a crescut și ea, gazul s-a scumpit, deci n-ai cum să rămâi cu ele pe loc. Păi stai puțin, Costele, dacă... oprește puțin așa textul, opriți un pic aici la atenție. Opriți-l un pic. Dacă așa cum scrie pe ecran și cum a spus și Dragoș frumosul și cum vă confirm și tu, la noi crește prețul la lapte pe motivele pe care tu le-ai spus și în Europa, în majoritatea țărilor, scade prețul laptelui. Ce să înțeleagă, bă, românul, bă, Costele, că asta e o țară blestemată, că e o țară mafiotă, ce să înțeleagă? Ăia nu consumă motorină? Stai un pic. Da. Stai un pic, hai să facem o scurtă analiză. Da. Tu când spui lapte, te referi la laptele pe care îl cumpără cetățeanul de la supermarket. Băi, eu mă refer la lapte, da, nu știu la ce te referi tu. Păi eu mă refer la laptele ca materie primă care pleacă din fermă. Nicăieri în Europa laptele nu s-a ieftinit. Din contră, este criză de lapte și prețul laptelui la poarta fermei a crescut. O secundă, Costele, oprește-te un pic. Bună ziua, domnul Frumosu. Bună ziua! Ia auziți, domne, că declarația dumneavoastră de presă nu e tocmai corectă, că în Europa, ci că nu s-ar fi ieftinit laptele și la noi a crescut prețul. Ei, nu s-a ieftinit laptele. Deci sunt date certe că prețul laptelui a scăzut. Bine, nu știu dacă în toată Europa sunt câteva țări în care prețul laptelui a scăzut cu 12%. La noi a crescut cu 8%. Vedeți, foarte important este să crească prețul laptelui dat fermierului, că ăla e amărâtul. Că dacă prețul laptelui a crescut la raft și bagă comerciantul în buzunar, atunci n-am făcut nicio treabă. Noi scoatem ca fraierii mai mulți bani din buzunar, comerciantul își bagă în buzunarul lui, fermierul rămâne aproape la același preț și deci cei mai câștigați sunt comercianții care nu fac niciun fel de efort, să spunem așa, față de un fermier și față de un procesator și câștigă cel mai mult. Asta este o mare problemă pe care, până la urmă, instituțiile statului ar trebui să o rezolve. Cum? Foarte bine, prin niște proiecte de lege care să se finalizeze și să se transforme în legi, astfel încât, eu spun următorul lucru, piața este liberă. Sigur că fiecare poate să-și facă prețul lui, să vândă cât vrea și așa mai departe. Dom'le, dar trebuie justificate creșterile astea de prețuri, că prea sunt alandala. Da, adică scrieți colegilor, vă rog, scrieți cine la telefon, că nu știe lumea, vede o femeie și aude un glas de bărbat, nu înțelege cum arată emisiunea asta. Sunt două telefoane, unui Dragoș Frumosu, unui Costel Caraș. Mulțumesc mult, regia. Costele, subscrie la ce spune Dragoș? Nu. Păi, explicați-vă, că unul dintre întrebări greșește. Da, vreau să explic și vreau să fie foarte clar. Toate aceste creșteri de prețuri la raft, noi nu putem să aruncăm neapărat în cârca comerciantului. O fi comerciantul ăsta și lacom, nu zic nu. Dar trebuie să fim foarte clari. Economia și politica economică în România este una total greșită. De aici pleacă marea problemă. Atâta vreme cât tu îmi bagi mie acciză la motorină de mă cocoșez, eu trebuie să plătesc 6 lei și pe litru de motorină. Mi-ai scumpit energia, ai făcut-o 50 de bani kilovatul. Totul s-a scumpit. Cum aș putea eu, într-o societate capitalistă, să rezist fără să cresc prețul dacă tot ce eu bag pe gura vacii și cu tot ce lucrez în fermă consumă bani? Costel, numai puțin, că vreau să înțeleagă toată lumea. Vește cheltuielile cu energie electrică, energie termică, gaze, combustibil, ele intră în calcul prețului laptelui, undeva la un procent ajung
la un procent de 6%. Deci dacă prețul la astea ar crește 100%, prețul laptelui sau al altui produs alimentar ar trebui să crească cam cu 6%. De acord că acciza la motorină n-a fost aia care a declarat-o guvernul și avem de nu știu câte ori mai mult. De acord că guvernul a spus că va crește sau va analiza creșterea prețului la gaz la sfârșitul lunii martie și ne-a crescut gazul de la începutul februarie și am plătit și acasă mai mult. Nu discutăm de politici economice făcute varză. Numai că aceste creșteri nu pot influența mai mult de 2% pe lapte sau pe alt produs alimentar. Și atunci de unde vine restul? Pentru că nu trebuie să uităm, și o spun de fiecare dată când am ocazia, cum să uităm că retailerii care fac contracte cu producătorii noștri au taxe care însumează până la 30% obligatorii, că altfel nu-l bagă pe raft, da? Peste prețul de la poartă al producătorului de alimente, iar acești bani care se iau în plus și pe care eu îi plătesc în plus până la 30% față de prețul real al produsului respectiv, se intră în bugetul de marketing, nu în profitul comercial. Am înțeles. Să plătească. Bă, ultima întrebare, Tudore, stai un pic să ne înțelegem. Păi care e problema românului și alu Dragoș Frumosu? Nu noi am vrut aceste super, nu am distrus tot comerțul făcut de români în detrimentul lor și în folosul străinilor care au venit și au deschis aceste supermarketuri. De ce plângem, Dragoș Frumos, acum? Nu noi, primarii care... Nu, mă, dar cine, mă? Nemții, americanii, nu noi am dat aprobări la toate mall-urile astea și la toate nenorocirile astea. De acord, dar nu-mi place să spunem noi. Eu și cu tine n-am făcut parte din gașca aia care a dat aprobări în centrul orașelor să se construiască. Ba da, băi, Dragoș Frumos, am făcut parte, că am tăcut din gură. I-am votat și suntem părtași cu ei la tâmpenie, da? Nu te disculpa nici pe tine și nu mă disculpa nici pe mine. Toți românii suntem vinovați că ne-am bătut joc de noi, da? Eu cred că noi niciodată nu am tăcut din gură și am încercat să arătăm cu degetul. Din nefericire, nu suntem foarte mulți în țara asta care arată cu degetul și tot din nefericire... Păi și atunci de ce plâng? Să plătească, mă! Să se ducă să dea de 5 ori mai mult ca în Germania pe lapte, dacă votează prost. Și adevărul e că nici nu prea mai au pe cine să voteze, Dragoș Frumosu, că țara e muci, e terminată. Da, ultima... Mersi mult, Costele! Mersi foarte mult pentru intervenție. Trebuie să facem o emisiune pe tema asta, pentru că dialogul era absolut sincer, absolut incendiar, dar era frustrant faptul că nu-i vedeam pe oameni, că nu știam cine sunt doi dintre oamenii care știu în România foarte bine situația, atât Dragoș Frumosu, cât și Costel Caraș. Tehnic n-am putut să vi arăt pe amândoi odată, că nu s-a putut. Mă rog, ideea e așa, Dragoș, te întreb, m-auzi? Da, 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 sigur. Cât de serioasă este afirmația? Pentru că ai panicat foarte multă lume. Informația ta a făcut în conjurul, deja de ieri face în conjurul României, că pâinea ar putea să fie mai scumpă până la Crăciun, până la anul nou, cu până la 15%, chiar 20%. Păi nu am panicat eu și este o formulă corectă și reală, o prezentare reală a situației. Inclusiv patronatele din domeniu au vorbit despre creșterea prețului la pâine, pe fondul creșterii prețului la grâu. Eu vreau să se înțeleagă tot la fel odată pentru totdeauna. Chiar dacă avem o producție record, dacă am avea o producție record de grâu în România, tot grâul din România este cumpărat de 4-5 comercianți care nu ar fi proști să vândă mai ieftin în România în loc să vândă la prețul de la bursă, da? Și atunci și în România vând la același preț dictat de bursă. Anul ăsta, din cauza fenomenelor ale naturii care, mă rog, au îngreunat puțin. Și uitați-vă și acum că pământul e uscat pentru recolta din primăvară, este dezastru național. Dacă nu se întâmplă ceva și dacă iarăși nu ne ajută Dumnezeu. Anul ăsta s-a făcut grâu mai puțin, prețul la bursă a crescut, în consecință vom avea o explozie. Dar să știi că nu e singura explicație pentru creșterea prețului la pâine. În primul rând vreau să spun foarte clar că, revin, retailerii în magazinele lor, dacă aveau limitată producția de pâine până acum câțiva ani, acum nu mai au limite.
fac pâine acolo și eu nu bag mâna în foc că în magazinele din comerț cumpăr pâine proaspătă și nu pâine congelată, introdusă în cuptoare și scoasă din cuptoare caldă, ne iau ochii fierbinte și o cumpărăm imediat. Deci, dăm pâinea proaspătă, distrugem producătorii români pe fondul unor producții mari ale comercianților în magazinele lor și al importului de pâine congelată. Sigur, pâinea congelată, importul nu reprezintă mai mult de un 4%. Dar eu vreau să știu dacă pâinea proaspătă de la retailer provine din pâine congelată sau... Mulțumesc mult, Dragoș. O să provoc un dialog, o să te invit și pe tine, o să-l invit și pe Costel să discutăm chestia asta în fața țării, pentru că mie mi se pare un subiect alarmant. Dacă ajunge... Mulțumesc mult, Dragoș Frumosu. Dacă ajunge, oameni buni, pâinea să coste cu 20% mai mult de sărbători, bătrânii despre care vorbea Georgeta aici și pe care îi căinăm, pentru că mulți dintre ei nu înțeleg ce trai au și ce îi așteaptă, vor suferi groaznic. Cum vezi scumpirea asta despre care ai auzit doi lideri marcanți în România, i-ai auzit vorbind? Da, aici cred totuși că dacă a crescut prețul la combustibil, automat și ăștia profită și aici cu pâinea congelată pot să spun că majoritatea, tocmai de ce? Pentru că avem protecția consumatorului. În România, credeți-mă, până în 90, când m-am angajat eu prima dată, domnul Barbu, m-am angajat la ei. Slatina. Deci credeți-mă, orice produs care venea, orice vagon se făcea, aveam inginer chimist și laborant care lua din vagon și făcea analize. Acum intră în România tot ce vrei și ce nu vrei și nu se mai fac controle. La nivel de județ sunt puși politic cei de la protecția consumatorului, agenții economici, unii din ei sunt favorizați, trebuie să avem curajul să spunem lucrurilor pe nume, nu se duc să-i controleze ca lumea și asta se întâmplă în România. Deci pensionarii, noi toți, dacă am luat atitudine, nu s-ar mai întâmpla lucrurile astea. Trebuie fiecare la unde suntem să luăm atitudine și să nu mai admitem așa ceva, pentru că o lege proastă dată are influență asupra generațiilor viitoare, asupra copiilor noștri. Băi, îi spune și dumneavoastră, Consiliul Persoanelor Vârstnice a propus ministrului să desfințeze pilonul 2 de pensii. Păi ce drepte nu am cred eu? Așa ceva. Ba da, au propunere, vă arăt eu aici. Nu cred. Ba da, au, una din propunere a fost să desfințeze pilonul 2. Păi eu n-am dreptul să iau viitorul copilului meu, care el a optat pentru această lege și a asumat riscul să plătească la pensie privată. Deci ăștia lunedel cu Consiliul ăsta a cerut anularea pilonului 2? Asta este o știre pe care... Sigur că așa e? În ședințe, sigur vă spun, am căutat pe internet, au cerut desfințarea pilonului 2 de pensii ca să fie mai mulți bani pentru pensiile actuale. Nu este corect, pentru că statul este obligat să asigure pensii celor generații viitoare. N-avem noi dreptul să luăm ce s-a strâns în conturile respective la fondurile private pentru copii. E prevăzut, numai să vă dau un aspect, e prevăzut în noua lege că se plătește comisiuni foarte mare la firmele de asigurări și că în 2021 o să se reducă acel comision cu 0,5% pentru că administrează fondul. De ce nu are guvernul curajul de acum să reducă cu acel procent de 2% de la pensiile private și să pună bani în bugetul asigurărilor sociale? De ce fac asta în 2021? Că asta pot să dea o lege și să reducă comisiunea. După părerea ta, de ce o fac? Păi de ce? N-au curajul. Vedeți? De ce? N-au curajul, domnul Barbu, că și în ASF sunt puși acolo tot interese politice. Sincer vă spun, deci ASF-ul a fost domnul Rușan în ASF. Eu am lucrat până în 90 și la cooperație. Domnul Barbu, a existat Bancop. Erau toate cooperativele din județe, din toată țara. Cine a distrus? Dânsul era cel care controla cooperativele, Bancopul. Păi dacă punem asemenea oameni, Bancopul s-a ales praful, că și cu cooperația chiar vreau să faceți o emisiune, că am lucrat și la cooperație. În 90, să știți, existau bani în conturi la toate uniunile județene, zeci, sute de mii de dolari. Iau publicitate. Da. 2 minute, 3 minute de publicitate. Te întreb înainte, da, ca să știe lumea la ce să se aștepte. O întreb pe Georgeta așa. Cum vezi tu clasa politică actuală în raport cu poporul acestei țări? Nu răspunzi acum, răspunsul Georgetei după 2-3 minute. Ne-am întors în direct, stimați telespectatori. O veste foarte mare și extrem de importantă ne-a venit în această pauză publicitară. Parlamentarii României au căzut de acord, mă refer la ALDE și la PSD, ca să o luăm pe scurtătură, și nu doar la ei, dar mă rog, la ei în primul rând, pentru că ei sunt majoritatea, în privința gazelor și exploatării gazelor la Marea Neagră, legea celebră, lege offshore, a trecut de comisii, iar mâine intră
la vot final în Camera Deputaților. Este extrem de important. Am primit din partea unei doamne deputat, nu-i dau numele că nu vreau, nu știu dacă femeia vrea să știe, să se știe că ea mi-a dat mesaj, că România, atenție, eu nu cred, da? Poate sunt eu Toma necredinciosul, că România a negociat în așa fel, parlamentarii au negociat încât România să ia 43% și investitorii, adică Exxon și Coștea 57%, OMV-ul și ăștia. Eu nu cred, Lukoilul și aia care exploatează în Marea Neagră. Ar fi minunat, minunat ca dintr-un metru cub de gaz scos din pământul aparținând României, România să ia 43% din bani și străinii 57. Dacă e așa, Doamne, înseamnă că avem un parlament de mare excepție. Eu, Tudor Barbu, nu cred ce mi-a scris doamna deputat. O să păstrez SMS-ul ca atunci când legea va pleca la Iohannis spre promulgare, să-i spun doamnei deputat, doamnă, ori va păcăli cineva, ori m-ați păcălit noastră pe mine, eu nu cred. Da, te-am întrebat. M-ați întrebat cum sunt parlamentarii. Nu, te-am întrebat cum vezi tu clasa politică din România în raport cu poporul. În raport cu poporul este clasa politică pe care ne-o merităm. Pentru că noi i-am trimis acolo, în Parlament, și dacă noi, cei care ne dăm votul, am ști să alegem oameni profesioniști, lucrurile nu s-ar întâmpla în această țară. Tinerii părăsesc țara, eu le dau un sfat, decât să caute o țară mai bună, mai bine să căutăm conducători mai buni ca să ridicăm această țară. Unde, Giurgeta? Sunt destui în nu România. Nu poți să-i cauți, că ei trebuie să fie. Nu, ei trebuie să fie pe lista de partid, Giurgeta. Păi tocmai, domnul Barbu, să vă spun, de ce nu se atrag fonduri europene? Părerea mea, care vă spun, știu clar, pentru că nu sunt angajați la județe profesioniști și nu s-a făcut să se facă, să se strângă la județ, să se prezinte cum se atrag funcția. Nu e adevărat. Vă spun, știți de ce? Pentru că în județe a fost un domn care e acționar la fondul proprietatea, la 70 de ani pui președinte cu fondurile europene. Nu se atrag fonduri europene pentru că nu poți fura din ele. Și lucrul ăsta că urmărește Europa și asta, dar nu sunt nici tineri profesioniști care, uite, vă spun acum cu casa de pensii, vor face angajări, știți cum se va întâmpla, domnul Barbu? Vor angaja numai cu partidul. Dacă vor angaja, va fi jaf la recalculare la pensii, pentru că nu se vor angaja. Sunt destui tineri care sunt isteți, care sunt profesioniști și n-au locuri de muncă cu studii superiori. Păi așa s-a întâmplat de fiecare dată. Se angajează numai cu listă de partid și de asta nu avansăm, domnul Barbu. Deci așa trebuie să se procedeze. Pentru că la casele de pensii e într-adevăr foarte mult de lucru. Nu au calculatoare ca lumea. Doamna ministru se vaietă că nu avem informaticieni. Nu e adevărat. Dacă ar face să facă public tineri care se oferă să facă programul pentru recalculare, cred că avem tineri patrioți și informaticieni de top în țara asta, nu le care ar face acest nu program. Nu le dă de făcut pentru că ei nu sunt în cărți. Păi tocmai asta, nu sunt cărți și așteaptă să câștige licitația cine știe ce firma cui. Mă înțelegeți, domnul Barbu? Cum, asta se pare, cum se pare sistemul de pensii speciale din România? Sistemul de pensii... Te întreb asta, întreb, fii atentă. Pentru că ai zis că ai studiat cum e la alții. La alții, câte țări europene există pensii speciale? Pensii speciale, domnul Barbu, nu există pensii speciale decât pensii la armată și Ministerul de Interne. Alea nu se pun. Pensii speciale, Georgeta. Nu sunt. Sunt în unele țări, au decât cu 100 de euro. Atât parlamentari, atât li se dă. Nu le-am trecut. Mă înțelegeți? Da. Nu au legi speciale ca la noi. Păi la noi, numai să vă dau un exemplu, nu spun unde. Știți cât e pensia la una din pensiile speciale care majoritatea au fost date de PSD? Pensia medie? 180 de milioane, domnul Barbu. Atâta e pensia medie. Păi cum să faci pensie specială la funcționarea de la Parlament și unul care a muncit 45 de ani are pensie de 800 de lei? Păi vedeți de ce acceptăm așa? Pensionarii de ce au acceptat pensii speciale? Pentru funcționarii parlamentari, pentru funcționarii de la instanțe, sunt fel și fel de pensii speciale. Păi tocmai asta trebuia decât armata și asta. Că, de ce vă spun? Societatea e dezbinată. Civilii urăsc militarii că au pensii mari. Eu vă spun sincer, domnul Barbu, nedreptățile care sunt la sistemul civil de pensii sunt și la militari. Cei, credeți-mă, există militari și coloneli. Opreșteți-te un pic. Da. E foarte important subiectul. Foarte militarii important. Și civilii. Da. Revenim cu părerea Georgetei după 2 minute de publicitate. Ne-am întors în direct ultima parte a unei ediții pe care Georgeta Zărvescu, invitata mea, a transformat-o ea singură
într-o emisiune de colecție. Mulțumesc mult, Georgeta. Te-am întrebat înainte de pauza pulsară și vreau să ne continui punctul tău de vedere. Ce anume ai de spus referitor la sistemul de pensii din armată, din Siguranța Națională? Deci vreau să spun clar, nu există diferențe mari între pensiile civile și militare la cei care au muncit până în 2012-2013, când s-a modificat și s-a dat legea 223. Această lege, în momentul când s-a dat, cei care au muncit cel mai mult, domnul Barbu, în Ministerul de Interne și au muncit în armată, peste 30 de ani, au pensiile acum mult mai mici. Legea asta 223 a fost dată foarte prost. De ce atunci nu s-au făcut simulări să se vadă gradul de colonel actual, colonel cu asta? Am văzut pe domnul Pricină chiar într-o emisiune când spunea că tinerii militari îi reproșează dânsului că să tacă din gură, că n-a fost în stare să înlăture Ceaușescu, pe Ceaușescu. Este inadmisibil așa ceva, să existe atâta ură, răutate între generații datorită unor legi proaste făcute de politicieni. Deci legile, nu înțeleg militarii de ce n-au curajul să iese în stradă, să manifeste pașnic pentru noastră. Știți că acum cu legea 223 un militar nu poate să ia un bilet de tratament de la casele de pensii să se ducă într-o stațiune cu reumatic sau asta, pentru că ei n-au voie. Nu au voie să mai se ducă. Nu au. În lege n-a fost prevăzut. Numai dacă acționează în instanță, spune și noastră, să facă cerere la o casă de pensii civilă și dacă ăia nu-i acordă bilet, să se ducă să dea în instanță. Băi, unde s-a mai pomenit așa ceva? Și militarii tac. Nu li se dau bilete de tratament de la casele naționale de pensii pentru că nu este prevăzut în lege. Vedeți ce aberații? Și militarii tac. De n-au curajul. Nu știu, domnul Barbu, eu nici eu nu înțeleg. Pentru că sunt persoane care au pensiile foarte mici și la militar. Și plus de asta, la civil crește valoarea punctului de pensie în fiecare an. Din contră, la militar s-a stagnat, nu le-a mai dat indexare. Sunt femei cu de urmași militari care au 90 milioane pensie și nu îi se mai indexează. Tu ești sigură de informațiile pe care le furnizezi? Bineînțeles, foarte sigură. Deci la militar nu li se mai indexează pensiile. Nu este corect așa ceva și vedeți că nu au curajul militarii, că dintotdeauna au avut bun simț. Apropo de militari, să vă spun. Deci un veteran, dumneavoastră știți ce indemnizație are un veteran la ora actuală, domnul Barbu? Nu. 2.600.000. Și știți cât are diurnă un parlamentar? Nu. 2% din indemnizație ajung și la 300 de lei pe zi un parlamentar să mănânce și un veteran are 2.600.000 vechi. Păi e corect așa ceva în țara asta, domnule? Așa au ajuns diurnele la parlamentar? Așa au ajuns diurnele la parlamentar și au mărit. Nu cred așa ceva. Da, domnul, 3 milioane pe zi 3 aproape? 3 milioane pe zi au 2%. Nu pot să cred. Cea mai mică indemnizație 130, sunt unii care au 150, depinde de președinte, de comisie, de atâta e, vă dați seama? Și veteranul care și-a riscat viața, sau unii din ei au rămas, cei care sunt cu gradă invalid, au 8-9 milioane sau care au ordinul nu știu care. Păi vedeți ce legi proaste au fost făcute în țara asta și pensionarii au tăcut. De ce? Nu se poate așa ceva. Am câștigat libertatea să vorbim. Asta este singurul lucru și nimeni nu ne poate închide gura. Nu trebuie să ne fie frică. Asta e părerea mea și eu sunt de acord cu tinerii. Credeți-mă, mulți în vârstă îi condamnă pe cei tineri. Nu, eu sunt de acord cu ei pentru că ei s-au trezit. Dacă noi ne trezeam, țara asta nu era astăzi aici. Credeți-mă, eram departe. Pe care să se temne, Georgeta. Îți mulțumesc foarte mult. Foarte departe. Știu că pleci la tine. Da. Îți propun eu de data asta, că da, atunci când te întorci în București, să vii aici împreună cu noi la masă, cu mine. Da, da. Da? Accepți? Da. Este o invitație accept, în numele întregului colectiv de la B1, care mă bat la cap toți colegii mei. Da. Bă, mai cheamă, mai cheamă, mai cheamă. Gata, fraților, ați văzut, am chemat-o, da? Eu mă supun echipei. Bă, Teddy, ai auzit, da? Domnul regizor, domnul inginer de sunet, domnul de la lumini, Alex, toată lumea. Da. Te iubește foarte mult echipa de la B1, Georgeta, și te așteptăm când te întorci de la Pusul Verzei, la Slatina, în emisiune. Da, din păcate, emisiunea a fost prea scurtă pentru o femeie atât de minunată cum a fost și cum va rămâne Georgeta, invitata mea și în viitor. Rămâneți cu noi, urmează rubrica dedicată centenarului. Dacă ne ține Dumnezeu sănătoși, ne revedem mâine la ora 16. Rămâneți cu Radu și cu Răzvan la Bună România. Doamne, cum a trecut un secol? Bună, Ileana! Bună ziua, Tudor! Iată, ne-a ajuns și în data de 23 octombrie 1918, zi în care Regina Maria primește un bilet de la vărul ei, regele George al Angliei, printr-un aviator francez de la Salonic sosit la Iași.
Biletul era din iulie, de-abia acum ajunge la Regina. Acolo regele consemnează pe scurt că speră că românii vor fi pregătiți atunci când vor da ei semnalul de acolo. Regele, spune Regina, nu ne va uita, nu va uita România, așa promitea. Avem acolo însemnările reginei. Mai consemnează Regina, oricât de mult mi-aș dori să rămân mai la Bicaz, tare mult aș vrea să fiu în mijlocul acelor evenimente, în mijlocul acțiunii, a bătăliei, a tot ce înseamnă acțiuni îndreptate împotriva nemților, tratative, discuții. Maghi Loman, pe de altă parte, consemnează pentru această zi că ambasadorul Franței în România, contele de Saint-Oler, promisese că va prelua sub protecția statului francez pe cei 600 prizonieri români lăsați de Germanie bulgarilor. Kancikov, la rândul său, foarte bine, acolo avem Calea Victoriei din acele vremuri, Kancikov semnalează pentru această zi că pe trotuarele căii Victoriei se împuținaseră mutrele și uniformele zdrențuite ale bulgarilor și ale germanilor, ale austriecilor dispăruse aproape de tot, dar se dublaseră cele ale germanilor, care practic pentru populație însemnau o încartiruire și mai mare la particulari. Haideți să vedem și documentele depistate în fondurile și colecțiile deținute de Arhivele Naționale pentru această zi. Începem cu acest raport, întocmit de generalul Voitoianu, primul guvernator al Basarabiei, cu titlul de comisar general al guvernului în Basarabia. Îl înaintează primului ministru, transmite știri cu pregătire despre cenzură, că a suprimat două ziare temporar Basarabia și Nistru, că a confiscat ultimele numerele din Basarabia și România Nouă, tot așa pentru anumite chestiuni publicate, că a înlocuit conducerea cenzurii și altele. O informație de cu totul altă natură avem cu privire la împământenirea străinilor. Se aprobase dovada, mărturia unui vecin în fața unui judecător pentru a se simplifica această procedură. Evident, nu lipsesc mărturile cu privire la lipsurile de orice fel, de îmbrăcăminte și altele. Această bine adresa Direcției Învățământului Secundar și Superior din Ministerul Instrucțiunii, înaintată prin ministrului, indică faptul că funcționarii din minister se află aproape în imposibilitatea de a se mai prezenta la servici din cauza lipsei încălțăminte, articol care dispăruse cu totul din comerț. Se solicită 50 de perechi de bocanci și nu se rezolvă problema. Și o adresă a unei școli de fete din București care transmite lipsurile din școală, lipsurile și distrugerile provocate de trupele austriece. Interesantă mi s-a părut lista cărți